Hei, salutare prieteni metaversați! Aici Mood Metaverse, direct de pe plaiurile grecilor. Ne-am întors la greci, proaspăt ajunși, de fapt, impropriu spus proaspăt ajunși, pentru că am aterizat aseară. Am avut un zbor de noapte cu prietenii noștri de la Ryanair. Bă, un zbor excelent, un zbor excelent, cum parcă n-am mai avut de mult. Și incredibil că acum e o perioadă destul de ciudăcioasă cu privire la zboruri și la ce se întâmplă în general în lume. Dar impecabil, un zbor care a durat mai puțin decât era preconizat. Trebuia să facem o oră și 5 minute sau ceva genul ăsta, o oră și un sfert. Și am făcut mai puțin cu vreo 10 minute. Excelent, excelent Ryanair-ul. Zbor de la ora... Ce ora? La ce oră? La 12? La 12 fără un sfert. 12 fără un sfert am zburat din București și am ajuns aici undeva pe la 1, cred, ceva genul. Și trebuia să ajungem pe la 1 și un pic. Excelent. De ce suntem în Salonic? Suntem în Salonic pentru că hai să luăm un city break rapid, pe care l-am găsit la un discount foarte bun, ca preț de bilet. Cum spuneam, Ryanair, un 400 de lei, adică 200 de lei de persoană dus întors. Deci o nimica toată, ca și cum ai lua 4 șaorme. Și mai mult de atât, am găsit și cazare super bună, fix în centru. Oamenii ăștia aici în Salonic, nu știu care treaba, sunt niște prețuri foarte bune la cazare. Ne-am tot uitat pe Booking, pe Airbnb, peste tot găsiți prețuri senzaționale. Noi am găsit o cazare foarte aproape de niște puncte de atracție, de rotonda a lui Galeriu, care este un monument istoric de pe vremea romanilor, de pe vremea Imperiului împăratului Galeriu. Chiar așa se cheamă și locația, Rotonda Studio. 700 de lei sau ceva genul ăsta am dat pe 3 nopți. 3 nopți, 700 de lei, fix în centru. Arată extraordinar de bine studioul. O să-l și filmăm, o să facem un room tour, cum v-am obișnuit la finalul zilelor noastre de aici, ca să ne spunem impresia. Dar în orice caz, suntem impresionați. Preț, raport preț-calitate senzațional și locația perfectă. Iar acum am ieșit ușor pe străduțe, mergem să vedem niște atracții, să vedem ce se mai întâmplă pe aici, că n-am mai fost de mult. Și să luăm pulsul orașului. Ioana, cum te simți? N-am mai fost de mult în viața asta. Cum te simți? Binișor. Binișor? E călduț așa, dar... Câte grade avem acum? 35. 35 de grade la umbră, da. Sunt niște zile toride. Deși ne plănuisem să ne trezim foarte devreme la ora 6, ca pe la un 7 să ieșim pe traseu. N-am reușit pentru că eram foarte obosiți, ne-am culcat undeva pe la vreo 2:30. Așa că tot pe căldura de foc am ieșit. Așa că tot pe căldura de foc am ieșit. Pe unde trebuie să o luăm? Avem o stradă. O stradă? Hai să traversăm. Hai să o luăm pe aici. Hai să luăm pe aici? Ok. Că n-avem o stradă să luăm. Și... uite un ciuciulică. Ce bă, ciuciulică? Ce bă, mă? Te-a speriat. Da, n-am reușit să ne trezim așa de devreme cum am vrut. Ne-am trezit mai târziu, ca de obicei. Că na, suntem în vacanță până la urmă, ce să facem. Și acum am ieșit pe traseu. Poate mâine reușim să ne ținem de plan și să facem în 2 reprize. De dimineață până în 12 și după amiază, nu știu, să zicem după 6. Să ieșim pe traseu, să ne plimbăm și să vedem ce ne-a mai rămas. Cam asta, nu știu, mai avem ceva de adăugat? Nu, doar ce am ieșit și noi și vedem ce se întâmplă pe aici, că nu prea... Mi-a plăcut mult la cazare că am găsit și o sticlă de apă, asta chiar a fost interesant, o sticlă de apă rece în frigider. Ne-a lăsat, nu știu dacă ne-a lăsat precedentul turist sau gazda, dar senzațional a intrat apica aia la ora 1-2 când am ajuns noi în cameră. Nu era niciun magazin pe nicăieri, era... Totul era închis, n-aveam nimic. Mulțumim, Doamne ajută, a intrat la fix. Și acum trebuie să luăm și noi niște apă, să vedem pe unde găsim. În orice caz, intrăm într-o călătorie a gusturilor iarăși. Sperăm să mâncăm și să degustăm cât mai multe chestii tradiționale aici și să descoperim vrajii acestui oraș antic și cu o istorie foarte bogată. Raja! Bă, unde sunt ochelarii? I-am uitat. Ei, pai mei!
Bine, ai mei nu sunt de vedere. Aia era o glumă. Hai, ne vedem. Bum! Da, voiam să mai adaug că pe lângă faptul că zborul a mers ață, cazarea a mers ață și transportul de la aeroport până la cazare a mers ață, în sensul că de la aeroport puteți lua un autobuz care costă 0,90 de cenți biletul, cred că așa sunt toate, și vă aduce fix în centrul orașului, cam în 40, 45, 50 de minute, depinde de trafic. La noi a mers foarte bine pentru că, fiind seară, traficul a fost unul foarte scăzut și atunci s-a mișcat foarte repede. Deci 0,90 cenți călătoria. O să încercăm, nu astăzi și cred că nici mâine, cred că abia poimâine, în ultima zi, cred că vom încerca și autobuzul pe care îl pune autoritatea de aici la dispoziție, pe un autobuz cu o rută culturală, un soi de hop-on, hop-off, doar că nu e hop-on, hop-off, deși există și serviciul ăsta de hop-on, hop-off, care evident este mai scump. Acest serviciu autobuz pus de către autoritate la dispoziția turiștilor costă doar 2 euro din ce am citit, o să vedem și noi treaba asta și îți face traseul, cred că traseul complet pe care îl face și hop-on, hop-off. Doar că în ăsta se urcă și, nu doar turiștii, se urcă și oamenii, locuitorii orașului. Și hai să trecem. O să încercăm și noi în ultima zi, pentru că în ultima zi la fel avem zborul târziu, avem un zbor de noapte, tot așa de la ora 12, aterizăm în România la ora 1. Chiar sunt curios și de chestia asta. 2 euro, foarte interesant și că au creat produsul ăsta pentru turiști. Și am înțeles că există și tur ghidat. Nu știu cum funcționează, dar o să vedem. 13 opriri, 43 de atracții poți să vezi pe parcursul lui. Mai revenim cu detalii. Ok, eram în drum spre un alt punct de atracție, dar am dat de această minunată structură arhitecturală foarte frumoasă, această moschee emblematică din secolul al XV-lea, care acum a devenit o locație pentru expoziții culturale periodice. Este Alaka Imaret Mosque, moschea Alaka Imaret. O structură foarte frumoasă. Ciudat totuși amplasată, că e chiar între blocuri. Pare că e sau îmi amintește, fac o analogie cu bisericile noastre din epoca ceaușistă, care sunt între blocuri, au fost mutate între blocuri sau au fost ridicate blocuri în jurul lor, astfel încât să fie ascunse. Pare cumva o situație similară și aici. Între timp am pregătit și un mic intro, că de fapt asta era intro-ul, în legătură cu acest orășel minunat. Și o să începem bineînțeles, cu momentul de creare a acestui oraș, care a apărut în 315, înaintea erei noastre, înainte de Iisus Hristos, și a fost fondată de regele Casandru al Macedoniei. El a unit 26.000 state pentru a crea acest oraș și l-a numit după soția sa Thessalonike, care era sora vitregă a lui Alexandru cel Mare, legendarul Alexandru cel Mare. A devenit rapid un important port comercial datorită poziției sale strategice pe Golful Termaic. Orașul este amplasat pe coasta Mării Egee. Interesantă etimologia cuvântului Thessalonike, vine de la Thessalos sau Tesalii, Nike însemnând victorie. Deci înfrângerea tesalilor. Acest nume i-a fost dat soției lui Casandru, deci lui Thessalonike, de către tatăl, de către părinți, în memoria victoriei în fața tesalilor. Orașul a jucat un rol crucial în războaiele diadohilor, generalii care s-au luptat pentru controlul Imperiului lui Alexandru cel Mare după moartea acestuia. A rămas în continuare un punct de sprijin pentru comerțul cu Asia Mică și restul Greciei. Și cam asta a fost partea de
de început a acestui oraș, deci cu 300 de ani înaintea erei noastre. Apoi a urmat o perioadă romană, orașul a fost cucerit de către romani și a devenit capitala provinciei Macedonia. Orașul a beneficiat de construcția Egnatia Odos, care era un drum, o cale romană care lega Bizanțul de Dyrrhachium, pe coasta adriatică, facilitând comerțul și comunicarea, bineînțeles. Un impact uriaș l-a avut, cum spuneam, cum aminteam mai devreme, de împăratul Galerius, care a construit numeroase monumente aici, printre care și Arcul lui Galerius, pe care o să-l vedem mai târziu, în anul 305, pentru a comemora victoria asupra perșilor. Rotonda, care a fost construită inițial ca un mausoleu imperial în 306, apoi transformată în biserică și ulterior în moschee, o să o vedem mai târziu. Mai târziu, nu știu dacă astăzi. Let's go pe aici. Cam asta a fost și cu Imperiul Roman. Un alt aspect interesant legat de perioada aia e că într-un anumit moment, undeva la 306, 307, ceva de genul ăsta, orașul și-a dobândit și un patron spiritual, în persoana lui Sfântului Dumitru, cum îl știm noi. Acest Sfânt Dumitru, sau nu a fost martirizat de către, practic de către împăratul Galeriu. Pentru că Sfântul Dumitru era un reprezentant al creștinismului și încerca să împărtășească aceste crezuri, iar el a fost sacrificat, a fost ucis de către împăratul Galeriu. Ulterior a devenit patron spiritual al acestui oraș, deci Sfântul Dumitru este poate cel mai important sfânt în patrimoniul orașului. Și în cinstea căruia a fost construită și Biserica Sfântul Dumitru, pe care o să o vedem mai încolo, construită undeva la secolul al VII-lea, iar relicvele Sfântului Dumitru sunt păstrate în această biserică. În drumul nostru către Biserica Sfântului Dumitru ne-am întâlnit și cu această minunăție arhitecturală, care este Biserica Profetului Ilie, o biserică cu o arhitectură bizantină, bineînțeles, și că tot veni vorba de bizantină, o să intrăm un pic și în epoca bizantină, în celălalt strat ulterior stratului romanic, dar hai să povestim puțin despre biserica asta, construită în secolul al XIV-lea, inițial închinată lui Hristos. A fost transformată într-o moschee după cucerirea otomană a Salonicului în 1430, dar a fost restaurată ca biserică după războiul de independență al Greciei din 1821. Exemplu foarte frumos de bizantin, de stil bizantin. Vrei să urcăm să o vedem mai de aproape sau? Nu, mai urcăm. Nu? Ok, bun. Haideți să discutăm un pic și despre ce a însemnat perioada bizantină în istoria acestui oraș, care a început undeva la 324 până în 1430 a durat această perioadă, care a fost o perioadă foarte, foarte bună pentru acest oraș. A cunoscut o florire culturală și religioasă majoră, devenind un centru foarte, foarte important al creștinismului. La momentul acela era al doilea cel mai mare oraș după Constantinopol. Practic, cele două orașe erau cele mai importante orașe ale momentului. Salonic avea mai mult de 150.000 de locuitori, era peste Londra vremurilor acelea. În acea perioadă a fost construită și Biserica Sfântul Dumitru, spre care ne îndreptăm chiar acum. Și tot atunci s-au ridicat și zidurile de apărare ale orașului. Niște ziduri masive, dar construcția lor a început în secolul al IV-lea și a continuat în toată perioada bizantină, practic protejând orașul de numeroase invazii sau încercări de invadare a orașului. Cam asta cu perioada bizantină. Hai să intrăm un pic în perioada otomană, care a devenit între 1430 și 1912. Foarte interesant că înainte de 1430 și chiar în 1430 Bizanțul n-a mai putut să facă față, era deja copleșit de forța otomanilor și
Și atunci au încercat să salveze orașul, au dat puterea către Imperiul Venețian. Imperiul Venețian a acceptat responsabilitatea, a preluat puterea și timp de 7 ani de zile a condus acest oraș și a încercat să îl mențină și să-l apere împotriva otomanilor. N-a reușit. În 1430, ai grijă aici, în 1430 a fost preluat de către otomani, de către Imperiul Otoman și a rămas în dominația lor până în 1912. Perioada în care a devenit un important centru multicultural, cu o populație diversă, formată din greci, turci, evrei și alte comunități. Orașul a devenit cunoscut pentru toleranța sa religioasă și etnică în perioada asta. Și o să vă spun și de ce, pentru că s-a dezvoltat o comunitate evreiască puternică undeva spre sfârșitul secolului al XV-lea, pentru că a devenit un refugiu pentru evrei sefardi ce au fost expulzați prin decretul de la Alhambra din Spania și ei toți atunci s-au refugiat în Salonic. Acest lucru a dus la o creștere a populației masive, populației evreiești masive aici și a ajuns ca până în secolul al XX-lea să fie populația majoritară a orașului, devenind practic singurul oraș european cu populație majoritară evreiască. La un moment dat a fost chiar și cel mai mare oraș din lume cu populație evreiască. În perioada asta otomană a fost construită și moscheea Hamza Bey. Nu știu dacă o avem pe... Cred că o avem, nu? În planul nostru de acțiune. Cu un exemplu remarcabil de arhitectură otomană. Ea a fost construită undeva tot așa în secolul XV. Vom vedea dacă ajungem și la ea. În orice caz, o perioadă înfloritoare și perioada otomană, din punct de vedere multicultural, etnic și religios. Și ca să ajungem și spre prezent, spre contemporaneitate, după otomani a urmat perioada modernă și războaiele balcanice, impactate sau influențate foarte mult de aceste războaie balcanice. Pentru că în 1912 Salonica a fost eliberat de sub stăpânirea otomană și a devenit parte a Greciei în urma primului război balcanic. La momentul ăla orașul a suferit mari distrugeri, ca și în primul război mondial. Dar și în urma unui mare incendiu de la 1917, un incendiu care a pornit dintr-o bucătărie lăsată nesupravegheată, spun cronicile, și a distrus jumătate sau o mare parte din centrul vechi, lăsând aproximativ 72.000 de oameni fără adăpost, dintre care 50.000 erau evrei. Aceste, să zicem, dezastre sau aceste calamități uriașe au făcut să ducă la reconstrucția orașului. Planul urbanistic, după cum spuneam, a fost realizat de arhitectul francez Ernest Hébrard, care a introdus bulevardele largi, piațetele publice și zone verzi, schimbând în totalitate fața orașului. De asemenea, în perioada asta a avut loc, după cum știți, și Holocaustul, care a avut într-adevăr un mare impact asupra populației de aici din Salonic. După cum aminteam mai devreme, o populație majoritar evreiască. În timpul celui de-al doilea război mondial, orașul a fost ocupat de naziști, ceea ce, din păcate, a dus la extinția 50.000 de persoane, 50.000 de evrei. Practic, au fost exterminați, parte din ei în camerele de gazare, de aici, parte din ei au fost duși în lagărele de concentrare, au mai supraviețuit doar câteva sute. Cam asta și despre perioada de început de secol 20 și continuăm cu perioada postbelică și renașterea orașului, care a început cu 1945 și cu cel de-al doilea război, Salonic a cunoscut o perioadă de reconstrucție și dezvoltare economică. S-a modernizat rapid, devenind un important centru industrial, economic și cultural. Bineînțeles, prin prisma faptului că este un foarte mare port
la Marea Egee și se află pe acest drum de care vorbeam mai devreme, un traseu comercial între zona asiatică și zona europeană. În perioada asta mai recentă a luat naștere și Festivalul Internațional de Film, fondat în 1960, unul dintre cele mai importante festivaluri de film din Europa de Sud-Est. Și bineînțeles se desfășoară și un târg anual, târgul de la Salonic, care este un moștenitor, să zicem așa, al vechiului târg al Salonicului. Și ăsta este iarăși un mare moment și un mare eveniment foarte important pentru populația de aici, din Grecia și din Salonic. Un alt eveniment, să zicem așa, un alt dezastru care a avut iarăși un impact foarte puternic asupra dezvoltării orașului a fost cutremurul din 1978. A provocat daune semnificative și a afectat multe clădiri istorice aici. Bineînțeles, ulterior, orașul și-a revenit, a renăscut, iar astăzi este un oraș vibrant și este cunoscut pentru viața sa de noapte, animată. De asemenea, aici, în Salonic, există două universități foarte mari. Cea mai mare universitate din Grecia, Universitatea Aristotel. Și ăsta este orașul în prezent, un oraș multicultural, un oraș dezvoltat din punct de vedere economic, cultural, un oraș universitar, viață de noapte, viață liniștită, pe de altă parte, ieșire la mare. Din păcate nu are o plajă foarte aproape, e la ceva kilometri. O să mergem și noi, sperăm să o vizităm în ultima zi, înainte să plecăm, să facem o mică plăjică. Vedem cum e vremea, dar probabil o să fie canicular și o să putem să mergem și la plajă. Un singur element mai aveam de adăugat, mi-am amintit acum, legat de faptul că Mustafa Kemal Atatürk este născut în Salonic. Mustafa Kemal Atatürk, care este fondatorul, practic, al Turciei moderne de astăzi. S-a născut în Salonic, aici. A crescut în Salonic, iar apoi a pus bazele statului turcesc, așa cum îl știm noi în ziua de astăzi. El s-a născut la 1881, așa ca Fabius. Cam asta pe scurt despre istoria orașului Salonic, o istorie înțesată de evenimente importante la nivel local, regional și chiar global, care a avut un impact la nivel global.